În august 1916, România intră în război cu speranța eliberării Transilvaniei. La Turtucaia, pe Dunăre, armata română apăra un cap de pod fragil, aproape izolat. Comandamentul era confuz, liniile de aprovizionare slabe, iar moralul soldaților scădea de la o zi la alta. Între 2 și 6 septembrie, atacurile bulgare și germane au strâns încercuirea tot mai tare. Forturile cădeau unul câte unul, iar ordinul de retragere venea prea târziu pentru mulți apărători. Pe 7 septembrie, garnizoana capitulează, iar România pierde peste 28.000 de oameni într-o singură lovitură. Șocul a fost uriaș, deoarece Turtucaia părea să deschidă drumul către o campanie rapidă și glorioasă. În realitate, catastrofa a arătat cât de nepregătită era armata pentru războiul modern. Dezastrul de la Turtucaia a rămas pentru români începutul dureros al unui război mult mai lung.